Alexandru Pătrașcu, da? Salut mâinile, mulțumesc din suflet pentru invitație și cea mai mare onoare a vieții mele mi se face astăzi să pot să fiu lângă regina cântecului popular românesc, regina noastră a românilor și sunt convins că în această zi de mare sărbătoare prezența, cântecele și vocea doamnei Irina Longhi prin intermediul dumneavoastră și acestei frumoase emisiuni pe care o realizați cu profesionalism și cu dragoste pentru public, așa cum i-ați obișnuit de altfel în atâția ani, va fi într-adevăr o sărbătoare din toate punctele de vedere. Așa ne-am permiteți-mi să vă foarte sărut frumos vorbești, să vede că ai prezentat o emisiune niște ani și să vă mulțumesc din suflet. Nu, dar eu când l-am auzit zic trebuie să fii cu noi, să fim împreună, adică trebuie să, cum să zic, să te vadă publicul și pe tine, nu să stai în momentul când există asemenea talente. Nu trebuie să mai stați undeva ascunși. Trebuie să ieși la rampă. Sigur să te vadă da. Lumea, pentru că o voce mi-a plăcut foarte mult. Da, când deci l-am ascultat și noi. Și repertoriul da, foarte frumos. Voce foarte caldă și foarte frumoasă. E momentul să-l ascultăm și pe Alexandru. Și pe Alexandru, sigur da. Că da. Să nu uităm. După care vreau să ne spună, Teo, câte ceva despre muzica populară și legătura cu radioul românesc actual. Deci să vedem cum vede el această relație acum și în perspectivă. Tare m-a interesat. O piesă de dragoste, o piesă, îmi place să spun așa, apreciată de cei de acasă, o poveste, poveste reală, povestea mea de dragoste, scrisă așa cum spunea și doamna Irina Longhi, cu sinceritate și poate și de aceea e iubită de... Povestea ta de dragoste, prima atenție, poveste de ca dragoste, să nu treacă da. Neobservat deci, să ascultăm lucrurile. Cuvintele. Prima poveste m-am de gândit mântru, da? Că ești prea mic cu să încep să suferi. Nu e mic, doamna Irina. El așa, e tinerel, frumușel, dar are 30 de ani. Mai tânăr, mai înflăcărat. Acum am început și eu să... Eu mi-aduc aminte când a înregistrat Alexandru acest da. Cântec. L-am înregistrat împreună. Au fost câteva momente, evident, fiecare om are sentimente, are trece prin viață, prin tot felul de povești și vă rog să mă credeți că mi-au dat lacrimile. O să ascultați și o să vedeți că, într-adevăr, este o, Teo, o să poveste lumea frumoasă. Că, o să spună lumea că te-am plătit să vorbești bine de mine aici. Acum, asta este. Ascultăm cu mare nerăbdare. M-am gândit mândru să-ți cânt pe mie sufletul pământ, să-ți cânt ochii verzișori că le port atâta dor, că stau și mă tot gândesc de ce ochii te-au ales, de ce inima te-a vrut, că numai rău și-a făcut ochi. Mândră inima de piatră, nu te-ai gândit niciodată, că am fost un om pe lume care ți-a vrut numai bine. Te-am iubit atât de mult, mor și nu pot să te uit, și după atâția ani parcă suntem doi dușmani. Și dușman dacă eram, poarta n-o mai deschideam, poarta n-o mai deschideam și-un bună ziua ne dam, of, of. Dar poate așa sunt lăsat să n-am parte de om drag, și când cerul are nori, de tine să-mi fie dor, mă. Uitam mândru la tine, ce dragoste aveai pe lume, ce dragoste aveai pe lume, nici nu te gândeai la mine. Soarta nu te-a ocolit, viața cu rău ți-a plătit, zău îmi pare rău de tine,
că ai ajuns și tu ca mine, of, of. Că ai iubit un om pe lume ce nu i-a păsat de tine. Și-ai tras mândruțul și tu ce-am tras eu cu sufletul numai. Mă-ntreabă lumea mereu de ce nu mai râd și eu. Și străinul-mi spune așa, ce-o fi cu inima ta. Nu mai vreau să râd deloc, am fost om fără noroc. Am crezut în dragoste și nu mai am liniște. Of, of. M-aș duce în munți de piatră ca omul bătut de soartă. Și în munți dacă aș fi, tot pe tine te-aș iubi mai. De-aș putea mândro să uit ziua când te-am cunoscut. Ziua când te-am cunoscut, ochii când ți-am văzut. Te-ai uitat în ochii mei și-ai văzut dragostea-n ei. Pentru o dragoste curată, tu m-ai râs la lumea toată. Of, of, să nu jur mândruță strâng, că blestemele te ajung. Și există un Dumnezeu pentru bun și pentru rău, mai. Că viața drumul și-l țese, omul din soartă nu iese. Și chiar de mie dor de tine, rămâi mândra mea cu bine. Of, of. Drumul vieții ne desparte, eu aici, iar tu departe. Eu aici cu dragostea, tu rămâi cu durerea mai. Bravo. Mulțumesc, mulțumesc din suflet. Un strigă de durere așa prin muzică, da. Așa sufeream și eu în tinerețe. Acum când o să ajung la vârsta mea. Păi, în felul ăsta ne dăm seama ascultând cântecerea dumneavoastră, nu? Păi da.